Salutare tuturor, sunt Ionuț, iar în acest material voi face o recenzie a poate celui mai așteptat telefon al primăverii, Samsung Galaxy S6, în cazul meu un Samsung Galaxy S6 Edge. Galaxy S6 și Galaxy S6 Edge sunt identice în ceea ce privește specificațiile, diferența între ele fiind prezența ecranului curbat pe Galaxy S6 Edge, care dictează o altă formă carcasei și au fost adăugate câteva funcții care să profite de curburile ecranului. Primul lucru care atrage atenția este că la construcția acestui telefon au fost folosite sticla și metalul. Chiar și butoanele de repaus-închidere-pornire și cele pentru ajustarea volumului sunt și ele metalice, fiind mult mai ușor de palpat în momentul în care sunt acționate. La fel este și butonul Home, care este placat cu sticlă, sub care se ascunde cititorul de amprentă folosit pentru autentificare și care este certificat PayPal. Samsung a renunțat la policarbonat pentru seria Galaxy S și rezultatul este unul plăcut la atingere și comod de ținut în mână, aspectul fiind unul premium. Spatele telefonului este și el placat cu Gorilla Glass 4 care, deși aparent alunecoasă, asigură priză bună și nu durează mult până când te obișnuiești cu ea la ținerea telefonului în mână. Ecranul de 5,1 țoli domină partea frontală a telefonului. Are o rezoluție de 2560 pixeli pe înălțime și 1440 pixeli pe lățime. În cazul Galaxy S6 Edge, impresia este că tot ansamblul telefonului a fost construit în jurul ecranului. Curburile laterale ale acestuia dictează marginile carcasei, care sunt foarte subțiri, ușor tăioase, dar acest aspect ține și de obișnuință. Fiind la capitolul subțirime, trebuie menționat că S6 Edge se laudă cu o grosime de doar 7 mm, fiind cu aproape 15% mai subțire decât modelul precedent din serie, Galaxy S5, în același timp fiind și cu 13 grame mai ușor, deși, așa cum spuneam, metalul și sticla au luat locul policarbonatului. Ca o consecință a folosirii metalului și sticlei la construcția Galaxy S6 Edge, acum nu mai este posibilă înlocuirea bateriei de 2550 mAh, fapt care poate fi considerat un neajuns de către unii utilizatori. Singurul loc în care se mai poate intra oarecum la interiorul telefonului este locașul pentru cartela SIM, formatul acceptat de Galaxy S6 Edge fiind cel de nano SIM. La exteriorul telefonului mai remarcăm un port infraroșu pentru a folosi telefonul pe post de telecomandă pentru televizoare, decodoare TV sau chiar aparate de aer condiționat, iar în partea inferioară, grila pentru difuzorul încorporat și mufa standard de 3,5 mm pentru căști, iar pe spatele telefonului găsim senzorul de puls, blițul LED și camera foto. Aceasta din urmă iese în afara planului spatelui telefonului. Telefonul fiind foarte subțire, protuberanța camerei permite ridicarea acestuia mai ușor de pe un birou, de exemplu, acțiune poate problematică dacă lentila acesteia ar fi fost la același nivel cu spatele telefonului. Judecând după aspectul exterior, deducem că interiorul a ținut și el o dietă serioasă în ceea ce privește aranjamentul componentelor și dimensiunea acestora. Cu toate acestea, S6 Edge are niște mușchi foarte bine definiți. Un chipset cu 8 nuclee Exynos 7420, din care 4 nuclee tactate la 1,5 GHz și 4 la 2,1 GHz, un chipset grafic Mali T760, 3 GB memorie RAM și 32, 64 sau 128 GB spațiu pentru stocare. Știu, sună un pic prea tehnic, așa că voi traduce succint. Este un telefon foarte puternic, este vârful de gamă. Nu prea cred în relevanța pe care o au programele de testare, dar am rulat totuși Antutu Benchmark, versiunea 5.6.2, pentru a cuantifica într-un fel sau altul această putere. Prima oară l-am rulat în modul 32 de biți și s-a obținut un scor de 61.399 de puncte. Când am schimbat modul de rulare alegând 64 de biți, punctajul obținut a fost de 70.359 puncte. Rezoluția ecranului m-a împiedicat să văd în testul video câte cadre pe secundă sunt afișate, așa că am mărit imaginea pentru a vedea acest lucru. Concluzia? Ce este în Galaxy S6 Edge permite ca cele mai pretențioase aplicații sau jocuri să fie încărcate rapid și să ruleze foarte fluid, fără niciun fel de întrerupere, deci cei mai pretențioși dintre utilizatori vor fi mulțumiți pe deplin. Revenind la ecran, pot spune doar că trebuie văzut pentru a fi crezut. Luminozitate și culori aproape de perfecțiune, un negru adânc și unghiuri foarte mari de vizualizare. Nu durează mult obișnuirea cu marginile curbate și acestea nu reprezintă niciun fel de impediment în urmărirea de clipuri video pe telefon,
fiind chiar simpatic efectul pe care acesta îl creează în momentul în care se navighează printre imaginile din galerie, de exemplu. O altă trăsătură care scoate în evidență ecranul este posibilitatea personalizării uneia dintre marginile curbate. Acesteia îi se pot atribui diferite utilități, cum ar fi iluminarea în cazul în care este primit un apel telefonic și telefonul stă cu ecranul în jos. Culoarea iluminării poate fi personalizată în cazul în care unul dintre contactele favorite predefinite apelează. Altă opțiune este afișarea ceasului pe timpul nopții. La aceasta se adaugă afișarea unui flux cu informații în cazul în care este activată opțiunea printr-un gest făcut de-a lungul curburii cu o mișcare înainte și înapoi când telefonul se află în modul așteptare. Trebuie menționat faptul că utilizatorul trebuie să selecteze partea care va efectua operațiunile, astfel că în cazul acestui aspect chiar nu contează dacă ești dreptaș sau stângaci. Nu același lucru se poate spune despre senzorul de puls, care mi s-a părut un pic incomod în momentul utilizării cu mâna stângă. Că veni vorba de telefonul cu ecranul în jos și senzor de măsurare a pulsului, trebuie să spun că am fost plăcut surprins de implementarea opțiunii de a respinge un apel doar punând degetul pe senzor, foarte utilă în timpul ședințelor. Pe lângă această facilitate, senzorul evident că măsoară ce altceva decât pulsul. Aceasta prin intermediul aplicației S-Health, care este printre puținele care vine preinstalate cu Galaxy S6 Edge. TouchWiz a fost pus și el la dietă, fiind ajutat și de Android 5.0.2, care este în acest moment pe Galaxy S6 Edge, astfel încât schimbările pe care le aduce interfeței implicite a sistemului de operare sunt parcă făcute să faciliteze obișnuirea rapidă a unui utilizator care nu a mai folosit vreun telefon Samsung cu TouchWiz până acum. S-a renunțat până și la împărțirea în file a meniului pentru setări, care de asemenea reprezintă un plus. Remarcăm și înlocuirea pictogramelor scurtătură cu texte explicite, ușor de citit, și aceasta în multe zone ale interfeței. Adăugăm și adaptarea cromaticii funcție de programul folosit, indiciile vizuale oferite utilizatorului fiind clare, dar în același timp discrete, conducând către o experiență plăcută de utilizare. Pe S6 Edge, conectivitatea este completă. Wi-Fi A, B, G, N și AC în bandă duală, Bluetooth 4.1, NFC, Wi-Fi Direct, 3G, 4G, Screen Mirroring, toate sunt prezente. Cei care folosesc 3G sau 4G se vor putea plânge doar de calitatea semnalului și a acoperirii oferite de către operatori, neputându-se da vina pe S6 Edge, acesta fiind pregătit pentru viteze mari. În ceea ce privește cele două camere foto de pe Galaxy S6 Edge, povestea este un picuț mai lungă. Acestea sunt ușor de accesat, fie prin dubla apăsare a butonului Home, fie folosindu-se scurtătura prezentă pe ecranul de blocare, aplicația pornind foarte repede, chiar dacă telefonul este în modul așteptare. Aranjamentul butoanelor virtuale nu s-a schimbat, dar interfața este acum mai aerisită prin micșorarea acestora. Meniurile pentru setări sunt curate, ușor de înțeles, fiind acum de tip listă și nu grilă ca în versiunile anterioare. Cred că tot cu gândul la stângaci, tastele volum acționează acum declanșatorul, identic cu apăsarea butonului virtual de declanșare de pe ecran. Focalizarea a fost îmbunătățită, fiind posibilă acum focalizarea și urmărirea unui subiect aflat în mișcare, chiar și în condiții de iluminat un pic mai slab. Aceasta se realizează destul de corect, chiar dacă în unele situații se caută ceva mai mult timp planul pe care dorim focalizarea. Blitzul de tip LED cu lumină albă este mulțumitor, nefiind agresiv, încât să supralumineze zonele aflate în apropiere. Distanța lui de acțiune este limitată totuși la 2-3 metri de telefon, fiind totuși potrivit pentru portrete sau fotografii de grup în condiții de iluminare precare. Calitatea imaginilor oferite de senzorul de 16 megapixele al camerei de pe spatele Galaxy S6 Edge este una foarte bună, în condiții bune de iluminare. Modul HDR este disponibil permanent, atât pentru realizare de imagini, cât și pentru realizare de clipuri video. Nu este un mod agresiv, astfel încât echilibrarea luminozității în cadru se face într-un mod plăcut. Imaginile au detalii clare, stabilizatorul optic de imagini făcându-și foarte bine treaba atunci când este nevoie de un timp mai lung de expunere, datorat iluminării slabe a scenei sau subiectului de fotografiat. Înregistrarea video este fluidă, detaliile fiind bine reprezentate, fie că filmarea se realizează cu o rezoluție Full HD cu o cadență de 60 de cadre pe secundă sau în format Ultra HD cu 30 de cadre pe secundă, cu limitor totuși în ceea ce privește lungimea clipurilor, care nu poate depăși 5 minute, și imposibilitatea utilizării stabilizatorului optic pentru rezoluții mai mari decât cele Full HD. Pe lângă acestea,
Avem și posibilitatea realizării de clipuri cu încetinitorul pentru acele momente în care vrem să vedem anumite detalii pe care nu le-am observat la viteză normală. Camera frontală de 5 megapixeli are un câmp mare de cuprindere, astfel încât pasionații de autoportrete vor fi încântați de aceasta, mai ales pentru că obiectivul folosit are o deschidere de f1.9, permițând realizarea de autoportrete sau apeluri video în condiții de iluminare scăzută. Înregistrează și clipuri video Full HD, astfel încât cu un monopied de extindere putem filma fără probleme chiar și segmente din această recenzie. Astfel, după toate acestea, concluzia care se desprinde este că avem de a face cu un telefon foarte bine construit și care modifică radical linia seriei Galaxy S. Aspectul premium dat de materialele folosite la construirea acestuia, completat de unicitatea marginilor curbate ale ecranului, componentele de ultimă generație și simplificarea interacțiunii cu utilizatorul prin schimbările aduse TouchWiz, fac ca Galaxy S6 Edge să ridice ștacheta pentru toate criteriile după care era judecat până acum un telefon care rulează Android. O părere personală este că vom mai avea de așteptat până când va apare un concurent serios pe acest segment. Până atunci, eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la următorul material. Puteți să vă abonați la acest canal pentru a afla printre primii despre când îl public și dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați una dintre mânuțele desenate sub el, de preferință cea cu degetul în sus, sau să folosiți secțiunea pentru comentarii. Vă mulțumesc!